Vă salut, oameni buni, și bine ne-am regăsit la un nou clip. Un clip astăzi despre trandafiri, despre cum îi pregătim noi pentru sezonul rece. Și vom face câteva lucrări pe care ar trebui să le urmăriți și dumneavoastră dacă doriți. Lucrări ce îl vor ajuta pe acest trandafir să treacă mai ușor de perioada geroasă, de frig, perioada ieri. Eu și acum am boboci la acest trandafir, dar n-am ce să fac, trebuie să-i tai, pentru că odată cu lăsarea frigului, dacă eu voi lăsa aceste ramuri și priviți, ca să vă și arăt acest lăstar cât au crescut de înalți, sigur nu-i va face bine. Odată greutatea zăpezii îl poate rupe, o să înghețe și plus de asta tot ce înseamnă mucegaiuri, boli, dăunători, or să stea aici. Mai ales că el, vedeți, este verde. Frunza n-a căzut. Normal ar fi trebuit să cadă frunza, dar o să dau acum jos și să rezolvăm. După ce facem aceste lucrări, va fi stropit cu o zeamă bordeleză pentru cicatrizarea rănilor formate. În momentul când noi tăiem, se formează o rană acolo. Solul zemei bordeleze, cicatrizăm acele răni și dezinfectăm în același timp. Și după ce l-am tăiat, l-am stropit, îi mai facem și o mușuroire. Ca o paranteză, mușuroirea să facem undeva cât mai târziu, până să înghețe, până să fie frig, cu un pământ adus din altă parte, nu de la rădăcină. Și ideal ar fi ca pământul să fie bine mărunțit și, în afară de acest aspect, odată mărunțit și bine mușuroit în jurul tulpinei, în jurul tufei, nu va da ocazia rozătoarelor, să spunem așa, să-și facă loc pe acolo și să știți dumneavoastră ce se întâmplă. Ce putem să facem noi? Păi, în primul rând, să-l curățăm. Cum îl curățăm? Vedeți, al meu a crescut foarte înalt și mai se ducea dacă îl lăsam. De ce? Pentru că eu mereu tăind din el lăstari, flori de ornament în casă, pentru miros, deci eu mă bucur de floare și în gospodărie, dar și în casă. Unde am tăiat, vedeți, au crescut alți lăstari. Și tot așa a crescut. Ei trebuie rătunși undeva la distanță între 40 și 60 cm. Totdeauna răspundeți mai puțin, cum v-am spus și într-un alt clip, pentru că odată cu venirea iernicului a gerului, noi unde tăiem, cel puțin un 5 cm, 10 cm, el va îngheța. Iar primăvara, după ce, sigur ați observat la trandafirii dumneavoastră, sunt așa porțiuni mici, maroni. După ce tăiem de acolo, dăm posibilitatea altor lăstari să dea și trandafirul nu va fi afectat. Dacă noi tăiem exact cât trebuie, să zicem la 60 cm, dacă mai scoatem un 10, rămâne la 50, sau dacă tăiem la 40 cm, și nu prea e bine. Deci totdeauna țineți cont de acest aspect, tăiați mai mult. Deci rătungi la 40-60 cm, ramurile uscate, la fel, eliminate, plus anumite ramuri, lăstari care au crescut defectuos, au crescut mai spre interior, sunt intersectate, deci le scoate. Facem așa o tufă frumoasă, după care o mușuroim. Acești trandafiri se pot proteja și în alte feluri. Am mai văzut și urmăresc anumite canale de YouTube cu oameni care fac la rândul lor aceste lucrări și au mai pus paie, au mai pus frunze, mă rog, mai multe pentru a proteja rădăcinile. Eu, în general, pun decât pământ. Nu aduc paie, nu aduc frunze și alte îmbunătățiri, să spunem așa. Pentru că aducând altceva de altă parte, pot să aduc și o boală sau, mă rog, de ce nu, și dăunători care va face rău plante. Deci cel mai bine pământ. Luat din altă parte, bine mărunțit și l-am mușuroit. Dacă stăm într-o zonă mai de șes, e mai ușor, pentru că acolo nu sunt gerurile, să spunem așa, destul de năpraznice. Sau am stat undeva și la câmp, să spun așa, și am văzut că și acolo sunt mai ales niște vânturi, iarna de, nu, Doamne, Doamne. Dar la noi, în zona de munte, credeți-mă, este frig. Și eu nu stau departe de Buzău și, după cum bine știți, într-o sura Buzăului, acolo sunt friguri, nu glumă. Deci, înălțimea mușurării poate să fie, să oscileze undeva de la 10-15 cm până la 30-35 de cm. Depinde cât de mult vrem noi să protejăm, dar mușuirea se face undeva când este mai frig, cum am spus. Pentru că dacă o facem puțin mai devreme, e posibil
să dea alți lăstari. Sigur. Și nu va fi bine. Exact cum facem și cu tăierea. Dacă noi tăiem când e cald, unde am tăiat, eu îmi permis să tai că oricum îl tai. De aici or să dea alți lăstari. Vedeți bine aici undeva ce s-a întâmplat. Am tăiat și a crescut. Deci, când ne apropiem acolo de 5 grade, 4 grade, undeva când se recurește timpul. Am vorbit destul. Haideți să-l și curățăm. Cum v-am spus, începem să tăiem. Ia uitați-vă cât e de mare. Foarte mare. Tot ce tăiem nu lăsăm lângă el. Deci mai sunt boli, mai sunt dăunători și trebuie eliminate. Adică tot ce scoatem prin aceste tăieri, le ducem de aici. Ce tăiem noi? Vedeți, aici este uscat. O să o rătund de tot. Pentru că așa trebuie. Era deja uscat ca trandafirul meu să fie puțin mai aerisit. Și continuăm. Uitați, aici mai sunt uscături. Uscături multe. Asta o lăsăm aici. Tot ce scoatem aruncăm, cum am spus. 40-60 de centimetri. Tot ce mai e pe interior pe aici, mai scoatem, pentru că uscăturile acestea nu fac bine și să ascundă pe timpul iernii tot felul de dăunători. Și la fel, unde observați că ramurile s-au intersectat cum avem noi aici, la fel, mai putem să mai scurtăm din ele, pentru că nu facem rău trandafirului, vă spun, facem doar bine. Aici la fel a crescut ceva foarte, foarte rău și îl scot pe tot. Ia uitați ce bine am aerisit. Am făcut o aerisire completă. Bun. Și aici. Încercați ca tăieturile, cum v-am explicat și un clip trecut, să fie într-un anumit unghi, să nu le tăiați drept. La fel și aici. Și continuăm tăiatul. Nu mai rămâne decât să-l stropim și să-l mușuroim. Haideți să facem și această operație. Deci înainte de a stropi, nu uita ca tot ce înseamnă frunză să o dați jos. Deci tot ce înseamnă frunză nu trebuie să stea aici. Nu folosiți frunzele sau ceva rămas în urma tăierii decât la foc. Deci după ce ați dat toate frunzele jos, le luați și le ardeți, e cel mai bine. Și după ce l-am îmbăiat bine, adunăm tot ce a rezultat în urma tăierii, v-am spus, distrugem și nu lăsăm nimic la rădăcină, mai ales vegetații. Curățăm bine. În asta puteți să observați că eu am pus câteva pietricele. Da, este de ornament, dar acum, odată cu pământul, pietricele vor fi date la o parte. Ca pământul să facă etanș bine pe sol și să protejeze rădăcinile. Știți prea bine că, în general, la trandafir rădăcinile este o problemă. Dacă au înghețat, la revedere. Am terminat cu el. Haideți să facem și mușuroirea. Oameni buni, cam așa arată trandafirul. Observați, l-am curățat, l-am mușurăit, pământul să nu-l tasați, îl lăsați așa, pentru ca să poată să intre apa, să ajungă apa la rădăcina lui. Și primăvara el o să își revină, o să înceapă să dea lăstari și de acolo înainte știți și dumneavoastră ce se întâmplă. N-am decât să vă urez toate cele bune și să ne revedem cu bine.